Continuat pe plajă. Concurenții au văzut răsăritul la malul mării. Acest nisip în acest an, vreau să-mi pun și o dorință, să dea Dumnezeu să port tot, toată viața numele de Stoica. Te iubesc, Prinții! Da, dar că nu-l port! Păi să-l port! Ei, iată că ați ajuns și la malul mării. Cum vă simțiți? Este foarte frumos aici. Ar fi fost și mai frumos dacă ar fi fost și băieții cu noi. Dar, Dănuț, chiar dacă nu ești aici, să știi că ești în sufletul meu. Te pup și te iubesc! Cel mai frumos lucru, sincer, îmi place foarte mult. Să văd răsăritul cu tine în suflet. E ceva foarte frumos, sincer. Mi-ar fi plăcut tare mult să fie aici, lângă mine, să ne ții de mână și să-l vedem împreună. Eu vreau să vă mulțumesc pentru că am ajuns aici, după cum știți, e a doua oară când vin la mare. Și Ana, uite, s-am strâns niște scoici și vreau să ți le dau cu prima ocazie când te întâlnesc. Vreau să spun că m-am simțit foarte bine și dacă vezi ceva materiale în club, să știi că fetele au venit pe la noi și ne-au pupat și ne-au salutat și au zis că ne susțin, atâta tot. Dar vreau să zic că ești în... Pentru voi, cum a fost această seară? A fost frumos, dar ne pare rău că n-au fost și băieții noștri cu noi. Și data viitoare promitem că nu o să mai venim fără ei. Nu ne Vreau să-i spun lui Cristian că îl iubesc mult de tot și că îmi pare rău că nu a fost aici și mi-aș fi dorit să vedem răsăritul împreună, să-i spun că de mult îl iubesc și că o să fim toată viața împreună și că este bărbatul vieții mele și că îl iubesc mult de tot. Cât este această mare, ea de mare, iubirea mea e și mai mare. Te iubesc din suflet, Prinții, și cu cât soarele se înalță pe cer, cu atât iubirea mea crește pentru tine. Te iubesc din suflet. Prinții, ce declarație frumoasă ți-a făcut. Mi-au dat lacrimile, da. Uite, chiar te văd foarte, foarte afectat. Foarte emoționant, da. Frumos, foarte frumoasă foarte declarație. Frumos. Și dacă bine stai și te gândești, a fost și o cerere în căsătorie de la malul mării. A zis că vrea să poarte numele de Stoica. Da. Așa numele tău care e, Cristiana? Diniță. Și Stoica este numele pe care vrei să-l porți toată viața. Da. Asta e o cerere în căsătorie indirectă, dacă... Accept. Și apoi declarația, cât e marea de mare, iubirea mea e mai mare și va... Și cu soarele. Cu soarele în mare, tu care vii de la mare, știi? Știu. Nu mai am cuvinte, da. Frumos. Ai mulțumesc de asemenea, Eli, și tu.